Salutare și bine vă la un nou episod. Astăzi vreau ca să jucăm Squad Busters cu un YouTuber pe nume The Secret Assassin. Pe Squad Busters îl cheamă Banana Coroana, așa că nu uitați să dați un like, subscribe și un clopoțel și la mine și la el, fiindcă postează și el tot felul de chestii, tâmpenii, habar n-am, nici eu nu știu ce postează, că i-am mai văzut 2-3 videouri, dar în rest toate... Bine, de fapt le-am văzut pe toate, na. Suntem alături cu Banana Coroana. Așa a pus el. Faceți-vă popcorn toate cele, că eu dau skip aici, că n-am ce, durează mult. Am revenit. Ok, am schimbat mapa din cauza că văd că nu știu ce are. Am încercat să fim duo, dar durează prea mult. Așa că unde l-ați văzut pe Banana Coroana, să intrați pe canalul lui. Că vedeți că face tot felul de chestii. Acolo. Mergem și noi ăstea. Și că el mi-a zis că un meci din ăsta e 3 minute, dar în mod normal e 4 minute, cât e aici? 4 minute. În rest am mai jucat, am făcut din astea pentru voi, YouTube, pentru voi abonații. Că sincer n-am mai avut ce să mai fac. Și na, o să dăm skip peste partea asta. Și o să revenim, ok? Revenim pe undeva pe la jumatea nivelului. Bun, am revenit. Aici e jumatea nivelului. Ok. A murit Banana Coroana. Îi dăm drumul. Sper că se uită că... Nu că nu-i fac nimic, asta liniștiți, că dacă nu se uită, lasă-i bine și așa. A mai murit altul. Dar ce tot am ăștia de mor? No. Uite frate, 1000 de chinezi. Oh, s-a dus, frumos. Uite mă, Dacilia, mă. Ok. Să batem și noi un copac. Omoarăm și noi copacii. Ăștia... Cum să zic, monștri ăștia de copac, ce sunt. Pentru cei care v-ați jucat Squad Busters, înțelegeți voi. Cei care au jucat. Bine, dar și poate și cei care n-au jucat, că na. Nici eu nu știu. I-am omorât la 1. Uite mă, 3 giant din ăsta. Să-i omorâm, să-i omorâm ăsta. Să luăm, să câștigăm. Ok, pe câștigăm instant. Să mai batem altceva. Yes. Să trecem peste. Bun, și acum o să avem un chest. O să... Oh, rare big. 6 penny. Ok, da, să luăm tot felul de pre... Oh, acest. Ne pică ceva bun? Ok. Vezi că e bun, n-am ce zice eu. Și mai dăm și la următorul. Bun. Sper că... Ce să-mi bă? Ok, cumva a ieșit, nu știu cum, dar a ieșit. O să dăm peste. Oamenii mei s-a băgat și el. Problema e că nu e ready, habar n-am, nu știu ce faci. Ok, cred că are tot felul de luat premii, habar n-am, nu știu. Nici eu nu știu. Ok, let's go. Deci a zis să merem. Îi dăm drum. Ne auzim la jumătatea meciului. Bun, haideți că am revenit. Mamă.
Du-te, mă, Dacia, mă. No, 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 nu fi așa. Mersi de gemuri. Atacă-l, mă, atacă-l, că ăsta văd că vine în continuu pe tine. Banana, coroana. Bun. Haideți să-i atacăm pe ăștia, că ăștia văd că sunt. Bun, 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 ești nebun. Ce ai, mă, că facem de toate la noi. Totul-i pe capul meu. Mamă, ce lag. Scoatem puțin ăsta. Da, du-te de aici, mă. Du-te, mă, Dacia, mă. Uite-l pe meu. Ăsta n-are cu cine să se bată. Dar fix pe mine și-au găsit. Ne luăm și noi pe Max. Bă, tu te-i da meu, mă. Bă, fițarn. Oponentul să-ți fie de râs. Haide, atacă-l, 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 mă, că ăsta nu ne face, nu ne face. Atacă-l, atacă-l, atacă-l. Atacă-l, mă, atacă-l, atacă-l. Bine. Bun. Locul întâi. Deschidem și noi tot felul de premii ce mai găsim pe aici. Ok. Cred că data viitoare ajunge la o zonă nouă. Nu mai știu, că așa am văzut. Da, nu știu ce era, cred că era super big comun. Da. Să luăm și noi tot felul de premii. Da, da, următoarea din asta va fi la o zonă nouă. Și atunci, nu știu, dacă vreți data viitoare facem un alt video. Nu știu, tot cu ăsta. Dacă vreți, nu știu, dacă vreți băgăm repede un meci, dar măcar dacă așa pe pauză, habar n-am. Bag repede un meci, ajung și-o pe la un minut, cât mai rămâne, un minut din meci și apoi ne auzim. Haideți că am revenit. Nu! Ne ducem! N-am cum! Cum să mi ajut prietenul? The Secret Assassin, du-te de acolo, că de-aia mori. Uite-l pe meu, ăsta n-are cu cine se bate, ești nebun. Ce, doamne, face ăsta? Nu-mi mă ăsta. Cum să ți-l ajut? Ma, s-a dus. Da, am rupt-o la fugă. Da, pe locul 3 și încă n-avem ce. Atâta tot. Nu uitați de like, subscribe și clopoțele dacă ați ajuns până aici. Eu vă zic de pe acum. Meciul a fost atâta. Sper să vă bucurați. Eu mă bucur că ați fost cu noi. Cu The Secret Assassin și cu David Corona, adică eu. Nu-mi pasă. Epic. Eu vă las până aici. Cam atât a fost episodul. Dacă vreți să mai facem încă un episod cu Squad Busters, facem. Așa că